Și bine v-am găsit la primul episod de Samp. Eu sunt Alexander și cu noi astăzi este... Connor! Hai să... Nu atrageți atenția la prietenul meu care... Înceapă Caterinca. What the... Am murit. Ai las că eu mă duc de la autogol. De fapt așa mă duc. Da, am început și noi în video după 14 failuri. Da. Să nu uitați să apăsați butonul de like. Cred că foarte mult contează și să vă abonați. Aleluia! Bă, pic. Să las și canalul lui ăsta în... Și eu tot. Link-ul. Bă, O să las și Skype-ul meu. ești țăran. Și sper să vă placă. Bă, uite. What the... Eu Bă, vreau să nimeresc pe vaporul ăla. Eu am nimerit odată. Scuzați-mă să văd ceva. Ok. Cred că vine negru. Scuze, da, filmez. Ok. Da? Da? Eu filmez. Al lui e primul video de pe canal. Da. Și nu uitați să lăsați un like dacă vă place și vreți să continuăm cu această serie. Pic. Eu te-l pe ăsta. Notă. Notă n-aerovată. Un anime exact în mașina mea. Uite-l pe ursul X. El. XXL. Și intră. Nimeresc pe vapor. Y. Nu fac. N-am nimerit. Hai să facem ceva. Băi, eu mor. Vin la minigun. Na, nu-mi place. Dar ce vrei? Să-ți iau aici. Hai la sumo. Cum? La sumo. Ok. Hai, jucăm. Cred că tu știți serverul, jucăm pe serverul România Superstant. Te-ai aruncat. Buu, mamă, ce-a zvârlit pe ăla. M-aș casă. Dar nu se duce. Mai apăs. Mai multe episoade posibile. Da, am dat teza la română. Păi, la matematică trebuie să dau la română. Fac mai live. Bă, și am dat ori pe 8, ori pe 9. Mi-ați punctat, nu nota. Bă, deci, vom filma în fiecare Nu. zi, cred că. Dacă avem timp. Sâmbătă și duminica vom filma, cred că, câte 3 episoade. Azi n-am avut timp. Da. Că am început un pic de Caterinca și am început să ne râdem ca niște retardați. A început. Dar nu contează. 3 feluri. A venit maică mea în cameră. Apoi m-a trimis taică meu să mă duc să încui poarta și... Așa ca să... O, scuze. Bă, avem aceleași mașini. Eu n-am murit niciodată până acum. Bă, scuze. Da, cât timp filmăm? Da, nu sunt aceleași mașini. A mea e cu frunze. A ta e de armat. Sau și a mea e de armat. Bă, bui. N-am pus timerul, dar cred că nu o să fie nimic. Bă, Nu. stai că vin. Băi, am făcut ce am putut. Acum... Bă, de să-mi vie mașina mea preferată, și asta nu e. Și asta Ce nu e. n-ai? Câți bani ai? 299... my god. Ce bani? 299 de mii. Eu am 3 milioane. Cât? De unde? 4 milioane. De unde? Dă-i. Fură-i bă camionul. Hai mă. Eu până acum n-am murit deloc. What? Unde ești? Scuzați-l. Stai un pic. Hai, mergi. Ce pe ăla? Bă, faci cred că până acum timerul. Și scazi vreo 3 minute. Așa că, bă, trebuie să-l opresc pe ăsta. Bă, de ce am apăsat eu click? Nu știu.
Ok, stai pe loc. Stai pe loc. Vezi că zburăm. 3, 2, 2. Hai că zbur. Hai că l-arunc. Gata, am pus timerul. Urci? Stai pe loc. Ce am ce? Bă, stai. Unde te duci? Hai. Da, și unde vrei să mă duc? Păi sus fură mașina, uite. What the... What? What? Du-te la ăia, unde să... ăla... Unde-s toți ăia? Uite-s acolo. Hai repede la monsterul ăla. Ce What? fac faci? Nu știu. Dar nu e de la mine, e de la server. Că nu fac nimic. Mhm. Mă, dă-ți Ce zic eu? Ia zic că mi-ai dat voie să zic. Oprește-l pe ăsta, oprește-l. What the... Oprește-l. Scuze. Tu ce faci? Bă, mi-arată că nu-ți, așa. Și unde vrei să te duc? Hai să murim, hai să murim. Aleluia. Ia. Igri, așa. Ce mașină? Opa. O mașină mai bună. Rain. Și mie mi-a dat una mai bună. Bă, deci monsterul e prea super pentru drifturi. Deci uitați. Da, știu. Uite-l, bă, ăsta are basculantă și blocat în pământ. Mori! Mă suim. Stai că vin. Bă, l-am aruncat. Oh, fuck. L-am aruncat pe ăla mare. Da, nu mă arunca și pe mine. Păi și nici tu nu l-am aruncat, că... Nu te-am Uite-l pe ăsta. Dispăru. Dă-i. Spate. Dă-te. Oh, i-am aruncat pe amândoi. Uite-l pe ăsta. Fugi la parte, fugi. Pum. Hai, du-te dracu. Gata, mă omoară. Nu, du-te în cur. Oh, fuge. Ca țiganul. Țiganul. Bă. M-am dus. Ce fac? Și eu o să mai filmez The Escape It. Dacă vreți, filmez și Minecraft. Așa că asta. Eu o să filmez Minecraft Samp foarte mult pentru că îmi place foarte tare. CS16 Source și mai multe. Poate că pe viitor ne vom lua ambii CSGO. Că deja am bani. Bă, serios. Erai cu Monster? Da. Te-am văzut. Deci mă duc. Dar nu a ținut frâna. Dar tot Master mi-a dat. Master bun. Master B. Nu erai tu. Să fug. Tu nu atrage atenția pentru că... Na, ăsta e jocul. Oh, da, mă. Bine arătat. Bine, bă. Bă, ăsta tu ești. Trebuie să mă obișnuiesc cu numele ăsta, bă. Fugi, bă! Hai, Mor. du-te pe stânga. Pum! Dar nu înțeleg de ce face ăsta drifturi așa tare. Da, am murit. Cât am filmat? What the fuck? Cred că ați văzut asta. Da, eu am văzut. Merge. Serios. Cât am filmat? Păi nu știu. Avem vreo 10 minute încă. Nu cred. Să mă uit eu la... Să închid puțin filmarea, să mă uit la OBS. Adică nu... OBS. Adică nu să închid, să pun pe bară. Să pun în bară, să am... Cum vrei? Eu nu pot. Ok. Scuzați, dar trebuie să vedem câte minute am filmat. Am filmat 9 minute. Aproape 10. La mine e 4 minute pentru că n-am început de la început. N-am pus timer-ul, uitați-le ea. Pop. Nu e nimic.
Bă, hai să facem altceva înainte de a încheia filmarea, că... Bine, hai la ce? La minigun sau la drift? Sau la drift? Hai la drift să facem și noi un drift acum. Ca așa... Drift... Aba. Drift. Să-mi iau un turismo. Bă, eu am apărut la drift. Ca turism... Îmi iau mașina mea preferată. A mea e turismo. Ce? A mea e turismo. A mea ce tac. Hai. E Hitman Scar. Mașina lui Hitman. Bă, stai. Ce faci? Vreau să pun ăla, știi, ca să înceapă driftul. Da? Și cum îl pui? Start. Drift start sau ceva. Start. Nu, nici eu nu știu cum. Stai că încerc. Hai. 3, 3. 1, start. Uite, s-a început și acum timerul. Ha, ratatule. Bă, dacă ăla e drift, te folosești de barele alea. Și ce? Ia că ăsta e drift. Dar tu ești cel mai mare țigan. Oricum ce-am trecut. Vino din spate. Stai, oprește. Da? Stai. Vino din spate. Ui! Bă, dar eu n-am speed-ul băgat. Bagă-te. Milene. Vino din spate. Bă, dar nu m-am băgat speed, că milene să bă. Ok. Văd. Vreau să... Hai să cred că în episodul următor ne vom cumpăra casă. Crezi. Am văzut că este casă de 1.000.000 și sunt ieftine. Da, îmi place. Pentru tine. Știm. Hai să încheiem episodul. Cam atât a fost. Vino încoa. Stai. Da, stai, pă. Așa. Da. Vino așa, râd și mine. Cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați să vă abonați, să puneți butonul de like și până data viitoare. Și noi ne vedem data viitoare, pa, pa. Bye bye.